Până într-un moment când mama i-a spus, măi, Vova, trebuie să faci o alegere. Deci, alege băutura sau familia. Și el a spus, băutura a spus cu tristețe cuvântul ăsta și chiar din acel moment el a plecat din familia noastră, astăzi trăiește prin Cahul, dacă nu mă înșel, totuși e singur și azi, dar e vorba despre dânsul. Asta e direcția care el a ales să o facă. Noi am rămas împreună cu fratele meu, am rămas cu mama. Mama s-a trudit atât de mult pentru ca noi să creștem mari, pentru ca noi să fim educați, să avem cu cine îmbrăca, să avem ce mânca până la urmă. S-a trudit atât de mult că astăzi este bolnavă, astăzi este slabă, pentru că a făcut un mare serviciu. A dus o luptă pe două fronturi. A fost atât tată cât și mamă în familie. Au luptat foarte mult ca noi cu fratele împreună să creștem și până la urmă să fim oameni care să iubim pe Dumnezeu. Mama mea era o femeie care, sau este o femeie care l-a iubit pe Dumnezeu din totdeauna. Chiar din tinereța ei. O femeie care l-a iubit pe Dumnezeu. Mama mă lua și pe mine mai des la biserică, la adunare. Îmi spune, hai mă, Sergiu, că acolo e bine. Oamenii vin și cântă lui Dumnezeu. Și eu mergem, dar îi punem condiții de fiecare dată. Mama să merg dacă nu e înghețată. Bună, ți cumpăr înghețată. Până într-o zi, când am văzut că un vecin de-a meu avea un dandy. Știți ce-s dandy? Da. Și am spus, mamă, promit ca să merg în fiecare zi la adunare dacă îmi cumperi dandy. Și fratele m-a susținut și el de acolo, m-a încurajat. Și într-adevăr, mama ne-a cumpărat, dar, nu știu, ca și copii am găsit bucurie în asta. Am găsit o anumită fericire, dar și aici au pus stăpânire pe noi. Și ceea ce am promis lui mama ca să merg la biserică în fiecare duminică, cam am uitat de lucrul ăsta. Și mai mult să dăm la lucrul acela. Dar Dumnezeu de pe atunci lucra în viața mea. Aveam doar 11 sau 10 ani, nu mai țin minte exact. Dumnezeu a lucrat într-un mod milacuros cu ceva ani mai târziu. Și de aici începe istoria vieții mele, așa mai când am putut și eu să o înțeleg mai clar. S-a început de la vârsta de 14 ani. Când eram în clasa de limba rusă, la Văleni acolo, și tocmai sunase la repaus. Și eu am ieșit din clasă, vreau să ies din clasă să merg la următoarea lecție. Da, cam așa eram clasa 8-a, dacă nu mi-aduc aminte exact. Și când se ies din clasă, doi băieți se băteau acolo. Nu s-au înțeles, nu știu ce-au făcut ei acolo, se împingeau unul pe altul. Și când am trecut eu prin dreptul lor, tamanul unul i-a făcut vântul și l-a venit drept cu capul la mine în stomac. Și m-a pălit, nu a fost o pălitură așa mare, dar se vede că a fost acolo unde a trebuit. M-a pălit exact în ficat și o vână de acolo s-a rupt. Nu vă dați seama, s-a adunat, a fost o problemă, s-a adunat sânge acolo și așa mai departe. Am avut dureri groaznice, am fost luat și transportat de urgență la Cahul, la spital acolo la Cahul. Am mers și doctorii, de fapt, deși și mă temea,